Joana spune întrebările și noi vas dukime să zdăm apanta să li ti arată. Așa Așa, că s-a închis moabeta. s-a închis. Nastasia, ti, așa cum îngrăpsim tu părăste sărații o adrăm pe frânța de Facebook Armâna mea media, E, te amintaști tu ună hoară eu avea baia armâni. e, Și mulță. Coară armânească, să fie armânească. am Delihia. apărut să ajungem să spui de bana de hoară, de E, andarai tine mică, e, să spui niheamă de soia ta, de zărținile tale armânești, e. de părință, de pupâni. Și vai de apoi am vrei să-mi spui niheamă și de taifa tu care intrași după Așa, de mărtași. așa de mare simasie. Și ți-ai de iuvini, și ești să iuvini. Mine eu de thoara cea murlia de înzeană, părinții mei, doi, em umana, em fende fură din hoară, de cea murlia. Rădățina noastră sunt o gărție de partea al fendi de Seres, Maia era ditu Avdela, tora toamna, de fapt, septembrie, ne asim divizum coara Avdela. Vreau să ved și eu să află, eu să amintă, baba ți portul eu numai, și care eu vreau mult de mult. Uh, Baba s-a aflat Avdela, paplu de partea al tati, tegal cu stră, s-a aflat tu series. Mine așa am Tu certificatul documente. lui, eu a scris series locului să amintă. Uh, Paplu meu a avut trei frați, paplu cu strălu, trei frați. Baba erau ținții surări, le știu toate numele, am da fui prota oară tu gărții, neș maxusta să învețu, ardăține este, știu, vine baba mea care una ieță splâng seaua armănie că fug sinită, ma când o zi de acolo ți de gărții, surările tot îi zicea, tasă, bretasă, soră, nu fuzi, eu fuzi, una ietă va fi sinită acolo. Ea zicea mărata, nu mai pot eu să nu fug după nicuchirul meu. Văzea paplu cu frații și văzea și ea. A este era Britanie în 1930, că ei de acolo ți vine de apoi tu vârgării și zură până tu anul 40. Tu vârgării să află tati și sora lui, teta Mușa. Tati are nica trei frați și una soră. Alanță frați ți se aflară după tati, se aflară o ațită armănie. Ama tati și soră și frate se aflară acolo tu vârgării. La tatea scria Comuna Carali, tu vârgării. Cristi a meu câftă mult. Mamă, ți si vă este Carali, că așa scrie tu certificatul al tatea meu. Și zisitora, cred că și-a schimbat numai este numai țea Carali. Spate, si bă numai alăxită. E, ma să E, știi băși vără armâini, de aceea ține mătrescu și să ne da vără ma, hăbari, pe deci este hoară. de comuna Carali, de tu vârgării, chiar a siu mult o hârsită să învățăm, să vedem ți iufură. Tu anul 40, tu septembrie, vineri tu armănie, păpânie de tu partea al tati, aței de partea lui mame, și tot atunci lui vineră, ama nu știu tu gârții, eu fură ei atunci, nintizină tu vărgărie. Nu putem până ora să vedem, să aflăm, eu erau ei tu gârții. Cum avea numai de partea lui Dadă, care era numai de taifă? Din partea lui Dadi Bildani. De-al Bildani. Bildan. De-al Bildani. De apoi eu ne știu mult ghini, ștută soia, de eu vine baba Bildani. Baba Bildani era de-al Huleani, că tot acolo țin hoare cea murie erau șculeana, în jumătate hoare era soia noastră, era mult hărțită, aveam, mama mea avea mulți cu surincățe, baba era, Huleana, ne erau 7 frați și ei. Deci toți aveau tăipuri mări, mama era pritu, naima mării nipoți, ți se amintă. Le vreau mult, unizeam la toate nunțile, la toate cusurinile ale mamă. Eu fui cea murliat, am o hâte timiseri de-anda eram mică.
Și la câte răznițeam, Milou dinică, că eu eram naima mare, beată la părință. Him trei surări și un frate, avum fratele îl chirum, are ți sprânghiți de ani, dar nu mai este. Și Juliana, deci era baba mea din partea lui mamă, tot de vârgărie, vine în dreptul cea murlia, acolo ți și zurătoți. E. Și după aia m-a amânat taifatul care intraș, Anda Bătaș. De 19 de ani, eu tu taifa al gir, tu soi al gir, soi mari, soi pe care o voi mult de mult. Eu zic că te auați pui faptă mine. Te soia este pui faptă. Așa ziceaș baba mea din partea lui mamei Bănanica, anda mi-a plai cu stelică cu nicuchirul meu. Și zicea, alea feata mea, feata lui babei, cum va dămăsi Dumnezeu? Cum erați fapță unte alantul? Zici, nu, de-apoi când o cunoscut soia, zice, nu mă știi sterica erai faptă, știi, soia este tine fuși faptă. O voi mult soia este tu care intrai. Mi se pare că de daima fui tu este ugea. Îmi pare că de daima fui aoații. Tora am 2 ani mai mulți tu soi algir decât o aveam când o vine. Și tora și a cățaia rădățin ca lumea oații tu brăila. Și tu soia. Șat mea de țină spusești soi mari și de ninti de simertată și de puțin de mărtaș. Cum zisim, foara cea murlia din zeană avea mulți armăini. Poate seara și tu țarmăini, tora nu știu, va nu tu țarmăini până tu ani din coa, până tu ani, 2 ani, cocoara eram plină de armăini. De-apoi a curhit. Ne spune da o timisări, că îți spusești că erai la multe arăți, vrem să știm cum era arăzli toațel chiro și vai să ne spui și îmi dau o nume de tăifurea și ți bâna acolo în hoară, cea murlia, în zeană. Eu li vedeam mult umșate arăzlea noastre acolo. Nițeam de-am da a curhea cu aluatlu, cu doarele ca să putea la nunță. De-am da se suseau fetele, când o adrai sosmătli. Eram peste tot, le vedeam tot, de toate pântohiri, le vedeam, le duceam și ne intrau tu minte. Nu poți mi-a resit mult cum zicești de tac pântohiri. Nu l-am auzit în multe ori asta de seară de zboară și se pare mult mușată. Adică de amănuntul, așa știi? Tuti pe aradă. Pe aradă. Ce zic, mi-a riseau multul. S-a drac orlu mare, tu, coara cea murlia, tu, centrul afară avea ca un teren, era, știți? Corul dipli. Se era mirachi. Și Nica nu avea, când eram Nica, Nica nu avea parei de cântă cu stații, atunci cânta cu armonii, mai era mult umșatul. Că ștora, vedeți, nu știu. Gaidă avea și vărății cânta la gaidă atunci? Gaidă cânta fratele al fendea meu. Fratele al fendea meu, el era stabilit de-am dat sansură zil Cobadin. Că de acolo era în viața la Limișa și el fu zinere dat. Știți, smutătul taifa alteța al Limișa. El cânta cu gaida, chiar fu călisit la multe eventuri, toațel chiro, că el murit în anii 90 și nu știu, exact când... Anii 90. Ninti din 90, el era călisit la cântarea României, la eventuri de este, cânta cu gaita, a învățat el singur. Nu știu, m-a avut dascal, tasul în viață instrumentul ăsta, dar cânta mult ghine. Era toațel chiro, era un lucru mare să știți cânți la gaidă. Avea costum armânesc cu toate prezentările, eu fu călisit, era artistul popular, da. De-apoi și Minduiescu, că de mi era tu țarmâni, nu-ți putea, nu-ți bărăști armâneaști în casă.
La noi nu avea tare lucru. Eu țin minte, aveam tusculii când intrăm, mulți, mai mult o zburea românește, nu știa zic că lugurile. Țin minte de un că în loc să zic fierăstrău, doamnă, zice prione, doamnă, prione. Tihea noastră era că și dascalii erau tot armâni. Îngăldeseau ți le ziceam, ama să alunta că să știm mucâneaște, că mai intrăm în școală, vrea să învățăm limba mucâneaște. O învățam și limba cu care crescum, nu în ochii rum, nu se greșește așilișor. Care este care sminduiești așa la chirolațel de unde erai mică? Ți aducerea aminte, ți este n-ai mai aproape de geam, n-ai mai dulții. Of, n-ai mai dulții. De unde eram mică. Eu zic că și de-aia lângă maia mea, maia tasa este, care era geam la meu, sufletul meu, când nu era paraghine cu sănătatea și dățeau moașele, viținile de ambele, au la aia baschiară. Doamne, ziceam, cum schiară baba mea, valea zgrum și mă moare. Așa ziceam, valea zgrum, cum îmi zic ea că va să moară? E bine săraca, la 80 de ani muri. Mi-a durut mult atunci, mi se părea că îți prăbuși în lume, să mai hibă maia peste loc. Vreau la păpâini, dar vreau tine poți la păpâini, este fără margine. Pe Paplu cu strănul cunoscui, că el muri când aveam eu 3 meși. Am 3 meși cât bână, mult mărit era cu mine. Eram prota nipoată în casă, că nipoția lanța la limișa fură toaltul ugea și mine prota nipoată în casă. S-a lăudat la toate viținile. Ei, țaldinca, nu-ți vedeți, ține poate avem noi, de pe cupriva nu o fură, așa de el din mine. De mi duchi că el când aveam eu 3 meși, chirul, mă știu toate permitele este când le spunea baba mărata. Mult, îmi permitusea că ți și deam o lichită de ea. Mama mea nu-i părea ișghine când îi ziceam că eu mi-e crescut baba. Încă ți babă, tati, crescut, eu nu eram peste locul. Așa îmi părea în ea că era un lucru mai special. Părinții vechi era și mulțuminați tu lucru și atunci era mai mult chiro trecut cu păpâinii și vai, tația era, chiar că era păpâinii mai baba. Ținea baba păreasii, țineam și eu păreasii. Zicea baba ți vadiți, așa, eu după baba, era modelul meu din mică, că la țințeani, noi trecum, când aveam mine țințeani, trecum tu casa noastră. Tati era fratele mai mare, am dat sansură fratele următor, cu tati. Noi trecum tu casa noastră. Eu m-am mult la baba gata. Eu, mama, câte ori mi-chirea, eu asta este, ghine că-și baba mi-chiru săraca de multe ori, eram eu cam aușca Dana și din mică. Adram, tu vreau să înveți lucruri nou. Cât eram din mică, mi-au căptat și tu grișteală lumea în hoară, ce amurile, ca să-mi află, că zățeau că zuia cloțitoară, uși mi-a nicai. Mi furișeam din casă și eu în creangă. Mi dai pe ascumta. Ți-am pe ascumta. Tu nu tahinimă, zea tati la lucru de acasă și nu duche. Baba zise că e cu fensul. Tati zise e cu mana. Eu, ce cioarle al tati, mi-a zbumoi, nu mi-a flară până noaptea. Am mânat, alăgară locul tot, hoara tot. Mine mi-avea închisă cantina de la grădinița din Hoară, mi-a închis de-al Caluda era, îmi pare. Țin minte tot de la ți-mi permitusea baba. Că zice, cum te aflăm noaptea, mă alăgăm locul tot după tine. Mi-a închis acolo, că zicea, au la aia corba, este ziușca Dana de la mai să v-au cat locul tot și nu v-au aflat. Mi-a închis acolo și s-a greșit din mine. Și am iarăși mutrit de lucru și mi-a căptară până... Deci zic, am multe așa timiseri de unde eram mică. Și zic că acum un ficiura mi-mi șata și copilăria, cum zice tora, e exact. Ficiura mea. Așa ți.
Fum șată mult. Năștea tot. Tim și aducerea aminte, să E, spui apoi cum fu cu sculia, că mi-a crescut, avea și facultate, că am amânat la ASE, București, cum fu trițarea asta, cât sculii. Toată chiro era țiva de Arad, ca Maxus, eu știu, fetele se ducă la sculii, că și din țeama văzut, când părinții nu para vrea să la lasă, că oh, zicea că, nu știu, m-ați ducă la sculii, va se aminti, nu știu, și va ah, sfugă, ah. va smărită cu alții E, duxeni. nu am A și lucru. fost și la tine, ei tipim siră taifa, cât sculii. Eu nești singur amania, părinții mei nu ne-au zis să văroară, mas voi să dar sneghiu, vă zic, nu, cum să dar acel lucru? Nu, nu bănaia tare lucru ca nu ară. Și papul meu din partea al tatii, alimumii, era mult mărit, zicea, tea tine că e și una învițată de soia noastră. Uh, a lui în coară e greu toți inginer. Inginerul Bildănescu, el era cu numai că e inginer, dar el nu avea multă sculii, ama citea multul. Citea, avea toate ațele magazine istorice, teancuri. Când efemerizi de asta de istoriții, instauată în România, toate le chiră. Citea, toată ziua asculta la radio. Deci era, vrea să cunoască cât mai multe. De apoi a fendea meu, când anul 79, noi toți, eu aveam 11 de ani, sora mea cu fratele Zeami aveau 2 ani mai mici de mine și n-ai mai mică soră avea 6 ani. Atunci a depisit fendea meu liceul la Palas, la Constanța, și avea el Mirache Sadară, loarisea mult să în viață. Mi-a spunea, tăticule, eu la linia de tren, când era mic, își ducea cu oile, a îngrăpsea pe șina de tren cu cheatra, a dracloții calcul, socotel. Loarisea mult, masul a lăsat mama, ați ducea și mai largul, vrea să ducă atunci, după anul 79, mama zicea, nu, tine tu la carte, la asta dar rupciorii să înveață, nu tine. Și nu mai de-apoi azi dânăsie, am avut ieta tot lucru de simasie, acolo în care o agricultură, era numai Gheorghe, și Gheorghe este lucrător al locului. Fendea meu avea mari mirachiti loc. Mult, deci Loarisea, toată ziua pe câmpul, sibă, toată ziua zveadă culturile, toată ziua și am învățat mult, și dit cărți, cum să dar tora când ved actări lucruri la televizor, zic, o fiu hitatea mea, o zvedză, știi, că tu avansat ora. Tu se minte lucrurile, tu ai este domenii. Nu Am câți studii economici, zicem, câți ai lipsești și este domenii. Eu DPC, liceu de matematică fizică la Spiru Haret la Tulcea, are DPC liceul, și lucrai multă matematică, multă. A avut și un profesor mult exigent la liceul la Estu, am pe mine, ieta tot mi-a risiră oamenii exigenți, oamenii care nu vor lucruri cum ți sibă și omul care bagă mâna și dar cum trebuie și ți trebuie. Cum lipsea, știe. Mi-a risea mult. Zicea, Maneghiu, îți dau matematica. A închisi la matematică, la ea, cu notă nu cât mare când intrai prota la liceu. Am ajuns și tu ultimii ani cu analize matematică, cu matematica cea complicată care era, să am zați de la un cap la altul. Și ziceam eu, voi să dați ceva legat de matematică. Nu-i se uite să sneg, eu dăscăliță sau inginer, îmi se părea că nu-i se uite să inginer sau altceva. De apoi altul lucru, tot liceul, dirigenta mea era de economie și filozofie. 2 ani la rândul fui la Olimpiadă și pe județul Tulcea luai locul întâi. Nota zație. Și mi calificai de faza națională, pui 2 ani la rândul la faza națională și atunci lui îmi zicea diriginta, tine te ies lucru, faptul, te economie.
masumânez pe linia este, eu zic că ea mi-a spus calea și eu duceam ca este în se uidisește. E studiile economice. Multul le voi cifrele, îmi se pare că le-am tu mine. Este Numerile, e transmit. E, mușat. Apoi lucrași baia ani Arada, tu sistemul bancar. așa ți, tot și tot că mine de pe Cât era zori toți îl chiros lucrezi tu în bancă, ți te aresi acolo. Și ținuța vuhari. Prota nea Buhari, intrai tu anul 93 de la facultate în dreptul tu bancă, tu Banca Româno-Americană era pe atunci a lui Credit Bank. Era îmșat lucrurile, merisea. Lucram de București, zi Constanța, că acolo se deschise cam amânat. Știți, eu, Prota, mi pregăti la centrala băncii, ați la București, deci de apoi zi Constanța. Lucram pe operațiuni valutare. Era ceva disimasia lui cât aveau început cu exporturile, cam asta avea dat. Favorita de anii 90, așa era, s-a avea lățită multi. Multe. De apoi, de care vin Brăila, că proții 2 ani, acolo ți lucrai cu Stanța, tu anul nou, ținți tu, octombrie, mi mutai Brăila, că vin eu, că mi mărtai, și să aflară ficiorii doi, tu 96 Cristian, de apoi George, după 2 ani, și ani aței, tu sistemul bancar, de care s-a închis Bancorex, au ați Brăila, de apoi lucrai tu Bancorex, s-a închis și Bancorexul și pui nevoit, cum se permânește, pui nevoit? Poananghi, Poananghi s-a lăxesc cu lucrurile. Și atunci lui Neș Prota la Dimarhia Tudeoații de Brăila, 2 ani de zile de care depisiu concediul după George, 1 an de zile și zui cu George. Ia, ți-a adchiți sia după ce s-a mintit. Și Neș tot așeți la una direcție de Dimarhia Brăila, de tu primărie, 2 ani de zile, am adățeam, nu pot o ani, se părea că nu am ritmul acelților, aveam tu sistemul bancar, am vițat am siu presată de timpul. Mi se părea că intrați chirolul și nu adar prea mult. Nu puteam să rabdă așa. Și anex iar mi-a înscriu la concursul și îmi la Raiffeisen Bank. Până anul 2016 duia cloții. S-a dat cam de inghițani tu sistemul bancar. Tu 2016 avea vizit Cristi la facultate. Avea chirut 2 m-a nintit cu văran, 2 aveau chirut sucrimea. 2, mama, tate, socuri. Ziceam, Doamne, când o trecură anii ăștia, aveam inghiți ani, aveam Brăila, că eu nu mai duc. De-anda intrai tu bancă, programul era mult lung, ciorii crescură mări și eu nu duc când ajungi la aproape a 50 de ani. Zici, nu, Vasnia schimbă, să-mi mut tu altul loc, cât o adrăm pântora. Am o camarihati. Am și o camarihati. Și avea lânzățită și mama mea și trebuia să înșert cam aproape de ea. O luai Brăila, știați-a numai și zuit o bancă și ghinea draitora, ți lucrezi mine este audit intern, au ațel tot la Dimarhia de că se bălona ăsta Brăila, știți, asta este, ți-a dară. Mușat, ama pininga tu te esti, pininga mirachia ti numiri, ti
lucrare molto, tu bancă, mi-a la di marhi, bine, Așa e. avuși mare mirache știi cântare. Dio vine este mirache. Păi și am mica, nu-i trecut mirachea țea. Dio vine este mirache. De acolo avea vărâtul taifă, ți cânta, Aveam. și pe motrire, dar apoi a părinții, zicem, la este mirachea ta. Cu Că, tot. mea, când nu le-a lăsat și mult o fetele scântă să iasă tu mic, Nu Dani. este. Părinții ne ziceau de preună, dați minte. Zicea când vrei ceva, apufusea. Așa mi-a rămas tu minte este de la fendea meu și am zis de multe ori. Să băgați ceva tu năiete, dă-i minte. Vrei ceva, apufusea. Masa închisești lucrul, al vezi de pisit. Mă așezea nu tora. Așa și din 2 ani, că tu ziceam că să mai înregistrez, o să mai ne aleg niscânti cântiți, că nu intri cu mirachea și nu intri că e tatut, o am tu mine. Nu, părinții mei scârsea de actări lucruri. Erau și ei Mușa. miraclați, erau miraclați mult. La noi în casă scânta și juca, zis că era numtă ca fițu. Că azi băgam casetele ațele de cântiții. Yeah. Aveam de andaniți, aveam în casă țisnă cântă. Și opțeam și în casă pe artista, bineînțeles, că nu și deam așa. Pe scenă eram prota când eram mică, fitică, La sculii. la sculii, la grădiniță, la toate sărbările. Atunci nu cântam mormânește, că ți la tare lucru cântam, de-ale triști cei negri rămân nori, cântiți. Cum scânta la sculii toațel chiro. Ama, cum să vini și minduiarea să dar sculii di canto, maxus, anda erai studentă canda. Mi vine că ziceam că mult luam tu suflet cânticul și s-a dat ceva pe cânticul și te ți avem noi mamșat doar mâname, ziceam, va să am un sculii, nu să-mi înveți, ne-am boația, să cultiv, să lucrez, că acolo e altul ceva, nu, intră tu sculiile, există, sunt metode, tehnică, vocală. Sunt o este tehnie, de cântare. E. Mușat, după asta sculii, inși și un CD, Dulce Cântica Românescu, anul 93, Masna Lătusescu. 93, anul ți depisi facultatea de apă, că sculia de artă o depisi până în minte, că era 3 ani. O apurhit am minte de Revoluție, în anul 89 și depisi tu 92, că 3 ani adrai. Și de apoi, după un an de zile, că eu anul acel de care a depisi sculia, tot ne ziceam la sculia populară, că mi-aveam unul de profesorii de acolo, soț mult bun cu Aneta Stan, cântătoarea noastră de cântătoare că născută Oatu României. Mult bun și izbrură tu tinereața lor și de apoi când ajung și eu tu sculii, el îi grea ei, zice, Ina-ți vezi tine, ți-am eu ați la sculia populară de artă, eu dipisi la clasa profesorului Gheorghe Lazar, la sculia populară de artă. El era corepetitor, Mihai Muche, și avea și orchestră. Avea dipisit conservatorul la Cluj, deci un om care să băga vioara invers și știa să cântă dacă ținea vioara invers, dacă talentați era. Da. Și când o vizuie cântițile ameali, avrapa li băgă pe note, li orchestră, că el mi asigură orchestrația atunci. Și să spui cum crescua este lucrul până să ajungi la CD, cum a lipsești cântițele, registrarea, cum să scoase până Sony CD-ul. Până să aleg cântițele, mine aveam un caiet cu care nu aveam scrise toate zboarele, toate versurile și toate strofele, că le aveam tu minte, toate de mult ți mi-ariseau din nică, că eu nu am grăpsit ca nu are un cântic, ca să știu să-l cântu, dar nu are cântic la care eu nu știu zboarele și nu știu strofele de la un cap la altul. Când tu văr petreceri, la văr nuntă și ved că
cântă două Iurti, strofe, iurti, e. nu cântă tot, sufletul mi doare, zic, dar așa este, că și picioreței și mașa este lucru, dar. E, și, Ne avem și o întrebare, iertare că de nesim Mihia m-a băiat cu TCD. Avem o întrebare de la Santa Algica, și, de Republica Macedonia știu, de Aratski. e, Întreabă de si sunt tu hitsoi cu Iori al Hulean de Peștera, de Vârgării. Poasim, poasim. Noi toți, Juliana, niți sunt tu para ceamurlia, că mai are nica de ei ceamurlia, ei știm pe toți. Lălânie că Baba Bildani erau și 7, 4 surări și 3, nu, 3 surări și 4 frați. Baba Haida este nica tubană, poate mi-a de fetele ale Baba Haida, că multul le-am tu vreari, tuti fetele ale Baba Haida. Este nica aoații, are peste 90 ținții de ani, zic eu. Nu știu, tora Am mai, și nu știi sigura, nu ai avut de nu știu. Maxus de Nici nu Iori avem, al Hulean, zicem de nici nu Peștera. avem, tora, avem de frații Ali Babi, mai sunt Tubana, Oații Ceamurlia. Baba Haida este cu Stanța, am 2 frați de Ali Babi, Paplu Iori și Paplu Dimci, sunt un coadă. Îți le zic numai că când o vizu mult are din cheamă chiro, tora, tu veadă. Așa, si ali muși, mi vreau mult, dar și eu voi mult. Te ațează și se aduc aminte și pe ei, aoații, că sunt lângă noi. Sunt Mășat, ceam, mășat. aoații peste loc, sunt lângă noi. Nu Ne știu, turnăm ca la... Ne turnăm la măta cu CD-ul. așa. Ne spui cum a lipsești cântisli, m-a spus și li zăța și ți pe aradă, ți cântiți aveai pe CD. Cântisli de pe CD, prota și prota, zici să avem, îi profesorul la meu. Zice, voi și o să îi aveți voi cama disimasie. Așiți, ceva care să sună ca un imn a vostru. Și Avrapa zici, părintească de mândare, am de apoi adus și am grăpsit și cu care va curi poetiaste. Și el atunci în față propunerea că să nu îl cântu, să-l recit mai bine, ca să vedă că e ca una poruncă, te noi, te armânami. Și te-ați-al recita, și tu în coație, tu ani de încoa, când o cam început și noi să știm și să învățăm mai multe țifură de maninti de armânami, am zis că și Ion Caramitru are recitatul părintească de mândare. Este? Eu nu știu. Este, nu? Zici, este cu propunerea a profesorului a meu, nu era omul armând, dar te-ația părintească de mândare, și ultima strofă este cântată și alaltă tot cântecul este recitat. Poți și ca un poemat. Exact, e. De apoi alepșu cântec ca te fendea meu, care și avea 3 fete, fratele meu, ca fi cântecul, ziceam eu si știi sora, știi fratele, știi hoară, cât te voi la hoară armânească, eu ziceam, va să am un cântec de hoară. Va să am... Mai zic că și ca fi cântic avea o legătură cu universul la tău. Atunci lui. Că sunt înregistrate vreo 13 de cântiți. Am pe disco ajuns rămași 17. 17? 16 sau 17, nu mai luam tora din minte, oații. Sau 16, nu mai știu. Am înregistrat pur 13. Banda mea profesională de atunci, lui mi-a rămas tu radio, când ne griră, așa mi călisiră la niște emisiuni, zice, va să avem noi îngătat, nu adună gaile. O căptai banda țea, că sunt înregistrările originale, nu mai putui să ajung la ea. Va zic că tine nu le-ai înregistrările astea cu tutii 13 de cântiții. Le aveam și bine scânti casete. Casetele sunt degradare, tora nu mai avem nici aparatele țeliții. Nu putea să bă trecute pe, nu știu, cu vreo tehnică de asta cam. Zici că să le aduc al Cristi, poate reușește el ciorluțiva.
Și am de apoi Lipsește, lipsește să le mutrească. Steaua Chirută, ne aveam un dor de hoară, Steaua Chirută, Ali, marea noastră poetă, Chira. Chira Iorgoveanu Manțu. Pe atunci lui nu știam de Chira multe, de apoi atunci învățăm cât, adică ea este una steaua, ea în sine este una steaua noastră. Ne hărsim că avem ahtări oameni toarmânami, avem oameni mult valoroși. Știu să le zică lucrurile, știu să le îndreagă lucrurile și e un lucru cu care noi vă să ne mărim. Tuti milesi le au, ma noi vrem pe noștri și ne mărim cu noștri, nu? După aia CD-ul nu putea să bă aflat toată el chiros. Vindea și ți tu duchei? Magazinul Muzica. Eu ne-adrai, l-o scoși tu mi, Dani, lansai. L-o scoși tu Cu mi. adragi un event, așa, de spuneare de protoară. Tu magazinul Muzica de București și acolo ți era discul al meu. Ani de zile fu, ora nu mai. De apoi adrai altă lansare și la Muzeul de Artă Populară de Constanța. Atunci avea venit și doamna Maria Pariza, zic eu, și acolo ți fu tot eventul ăsta fu filmat ama nu căptă televiziunea română, acolo a rămas. Nu mai ni dea de înapoi, nici pe ațea. Dar masa și Mirachea ti vor, nu știu, că nu acățași calea asta artistică. Mirachea oamnica, tora îți zic și-o, streacă anul ale mamei, că tot... Și atunci te vorbă că Maghini snez maș pe calea asta de, Nu, ziceam, nu, artistică. nu, Nu. este așiță, Era și de maș de Mirache și ta să schimb cunoscuți tu lume, să ne știi toți că noi him acordia, him nu mi-am ascumtă ca nu oară pe mine, tu te sculile tu care fui să știa că eu hiu armâna, știți? Nu ziceam că nu zic că eu cum să mi știi bă, că hiu armână, nu, ziceam cum? Păi eu hiu armână, eu important, ziceam. mușat, mușat. Mama ta să Cum era, fu și atunci călisită tu mai multe emisii radio, TV și ai cântat. Cum duci și ația experiență? aveam multe emoții, era multul, când s-a drau filmările tu televiziuni și de aia acolo ți sihăți, după sihăți, și când te căpâiai așa ție, nu mai aveai ipati, nu mai puteai să ne zmaninte, ziceai, oilele, ți se părea că nu se mai dipisești. Hai, Nica nu oară, stai că acolo nu e și ghine. Nica nu oară, Nica nu oară. Și ziceam, când fui ultima oară, aveam ficiorii, doi niniți. Zici, nu mai neg o altă oară, poate să îngrească dunănii, nu mai neg. Zici că, și adunam gaileni, era tipciori, că erau acasă, niți, nu și deau ei singuri, că pur cu paplu și cu maia acasă, doi socrimea, da, erau cu fciorii și era și stelica acasă. Eu ne aveam gailețe, am ciorii, nici eu ne las tot ziua ședul până mine și o ședul acolo că filmez după filmare până căpâia. Și scuteai tu migdani două cântiții. Ghine, atunci când o fuiti două cântiții tutu cu Aneta Stan, Dobrogeane. Ultima oară atunci tu anul 96. Și este. Ai vor de cântătorii, zicem, cam a vechi și cam a noi, ai vor ți țarisești cam a multu și câțe și tot nu are, ai vor poet, autor care țarisești multu? Cântătorii și interpreția noștri, eu zic că un și are stilul lui și nu pot zic că unul îmi place, sunt ne scânti Ma cântiți. că ti văruară pozăța, este un merisești, zicem, ma multu, este o duchesc cu cam aproape de gean. N-ai mult așa te ascultu și în casă, Cavala, Paria Cavala. Paria Cavala. N-ai mult.
Ama nu pot zic că Pindu nu sunt buni sau Steaua de Vreare. Cafion și are cântice. Turlia, E, aia de cântare apare ei. le cântă într-un stil care te arisește. Lupci cu Pindu când cântă nescânti cântiții este mult umșate, Cavala la alte cântiții este tot așa mult umșate. Nu putem toți cântăm Idghea, să avem toți Idghea boații, Idgheul stilul și ca să ascultăm tu migdani lucruri bune, ba să avem și stiluri diferite. Nu poți toți una linie. Nu, nu. Poeți, de autori, ia vărâți care hari momentul. Ei mini citi toți șauații tora le ascult și toate cărțile cam multe de mulți ani înainte, cântiții de poezii de-a noastre și ți zic, Constantin Belimace le aveam citit atunci lui când îi lansai discul lui și să știu și eu, mas mea întreabă la Iunigrir atunci lui Samșo nu și Tuliu, ia că am șauația și ție la editura Cartea a Română. Dina Cuvata l-am citit și mi se păru interesant toate scrierile lui. Și de neavra mutream pe Șana și Ardearea Gramostei. Tot așa ție. Pe Șana prota oare permit l-a spus tot așa ție baba mea. Nu dormeam noaptea, mai spune-i un permit, mai spune-i babă. Permitele toate ți le știu armânești, să le știu de la baba. Nu aveau timpul, părinții erau cam acățați cu locurile. Eu alichit de baba. Și de apoi de tu poeția ești să nu editora, zici maninte și Sirma Guci mi-arisește mult stilul tu care îngrăpsește și Chira Iorgoveanu. Sibă sănătoși și își ducă... Când ești că angreacă muzica ti țăneara Duhului Armânescu? Eu zic că angreacă multul de multul. Și cânticul și jocul și arăzlea noastre să ne le ținem. Angreacă multul. Nu mai știe ta-ți ducă mai largul cultura noastră. Ta-ți ducă și limba armânească mai largul. Că ficiuriții, înveață multul lișor limba, mă să zic una poezie. Nu înveață ei de ghine, că nu-i lișor să înveța când te zboară. M-a dit una poezie, tot angel de sea, știți, ți va zică, dar în când te corelații tu mintea lui de ficiurii. Eu zic că zburăși de ficiurii stora, așa cum zisim, ai doi ficiori, Timirachi, doi, Cristian și George. Cum tricuși mai largul cât ei partea asta vrearea ti armânami și ti limba armânească? Ei crescură cu paplu și cu maia în casă. Toate vacanțele de la sculie, când Zua ți lua vacanța, ei trebuia să-i băcea murlia. Nu ar răbda până la întă Zua ta sfugă. Când ajungeau ei cea murlia... Era ca mai eleftire acolo. Și ați vreau cu soții și aveau o drată suțată mare acolo în coară. Îi ziceam, când unizeam doi cu stelică acolo, ziceam, vezi, eu nu mai vizuia câța ficiuriță în coară, de unde eram eu mică. Că zile de apoi atunci tu că se bață și numai, când o fură ei, generația lor, dizduțeau tu vacanțe acolo, cum să aduna ficiorii de Constanța, de Tulcea, de București, soți, toți se adunai acolo la păpâni. Erau de mirache. Și acolo ți-a zburau armânește. În casă armânește. Eu, tora vineră București, iar wow, tu mirache, eu știu,
și limba Na, și... Vineri București sunt luminați tu Andrizer de multe eventuri și lucruri de armânami. Ti alti, tini vizuști lucru dar ei. Ama zățânti tinerii de azi, ți alti turli de eventuri, lipsește tine că lipsește adrare și nu sunt unica adrate. Um, eu zic așa că sculile sunt mult buni. Ama noi zicem că ție nu s-a dar mai multe sculii, va multe organizare și mulți dascăli și ta să dar un sculii, ta să înveți limba armânește, nu-i de plișor lucru, e zori. Ama sculia n-ai mai bună ti limba noastră, ta nu înveață ficiuriții, eu zic că poate să acasă. Acasă Ama n-ai mai azi, ghid. cum vedem, sculia acasă nu para mata este. Nu para. Nu para și tu sculii cât va sto să înveți în două sihăți. În două sihăți, ama când ficiuricul acasă, de tot ziua, limba noastră, va o înveață. Îi să înveață ureaclea cu ea. Para este că azi nu mata să audea cât acasă limba românească. Este că noi aducem ficiori, vrem să aducem acolo ta să înveață, ma noi acasă zburăm mucânește. Te-ațea izori ta să înveață, că că ei acasă nu avdu. Noi avem un soț care fugitu Londra la Niscând, are nepoții acolo, nepoți, nu i armân. Și zice, ien de acolo, zice, lânzi-te de tu. Mine nu pot să zburăsc cu nepoții. Că feata nu i-a învățat să zburască și mucânește. Aceea zburăsc cum aș limba lor. Să-i doare țiva, nu poți să audi că bare țiva, zic că sunt nicaniți, fecioriți, zice, mi-a lasă cu ei acasă, nu poți să te îngăldesești să cu nicul. Dar să te îngăldesești să va să zburăști. Zice, nici am albaneză știu, nițe, că ți-e dzinerile este albanez. Feata mucană, dzinerile albanez. Și el zice, îi păcă, mai zice, zboară și zice, hai, tu albaneză mai știu că, păi vezi, este vrea să dar și feata ta. Ca fi un părinte știe limba țea, a zburam că ei dimineața și ți le absorbă zboarele. Îți va spun... Este cam mai efculanda, sunt unița și este. Ți puțin cu ficioarea mei, tor are, nu chiar tor, are vreo 8 ani, zic, cred că erau deja veniți tu București. Și vineri acasă, ei înzeană tu udazia lor, grea mea din pade. Copiii, veniți mami la masă. Le zburâși pe mucăneaște. Nu mi băgau în seamă. Cu rândou zălininte, a zburau cu mine. Mamă, dar nici tine nu le zici tu te armâneștile. Și tine mai ascați mucănești. Ei, na, eu, mami, cum, eu tu tăieta la lucru normal că nu zburăm armânește. Lă gresc cu 1 oră, gresc cu 2 ori, nu de pun. Tu, cara mea, că țară ne scântinăți. Ce dorești să nu mi bagă în seamă? N-ai biscuit? Ce cu voi, mă, ia de puneți în pade. Tora v-ați de punem, mamă, dar de nevra cum zicești? Cum zici? Nici nu duchi, că zici pe mucă. Zicești, copiii coborâți la masă, mame. Și nu de puneai. Zice, uite așa te zice, trebuie ca să te presăm, să te Ca duchește ca lătusiși. mai ascultă și mucânește. Că cu 2 zile înainte eu ți-am noi în casă mai și armânește. Mai scăpăm și noi și mucânește, nu ai ți să dai. Tini vizușa și ți tu ani de sonici, turli de proiecte adrar ați ficiori București, ți proiecte reformă minas, care ți are sine mai multe diale. Dar lucruri bune, lucruri mșate, merisesc cu toate, n-ai mai mult pe mine merisește primăvara armânilor. Și nica lândărul și merisește. Am mai se pare primăvara armânilor că este, eu îmi place mult prânveara, chirolul prânveară. Și îmi se pare că atunci lui parcă aniază tuti. De una cale și cu eventul ăsta lor organizat. Și se adună toți pareile, și de Constanța, și de București, merisi multul. La Nica Lândăruși nu ajung șucanul oare eu acolo. La primăvară vin de 2 ori și vai de asta. Este lucru, Masai Chiro, duminică, este eu București. Cred că va
zinim mâini Mihail, ziceam că va zinim București mâini. Mușa, mea. Una Va preliminare duminică și vidare niheamă festivalul Nica Lândrău și este tamam. știam, în zis Cristi, că este, și tora noastră hitim acolo, așa că va zin la Nica Lândrăușa este. Mușa. Ți avut tu minti, ți praxi, minduiești dai mai largu cât ai fata. Praxi. Sibă, să aibă îngătan, cu care să adună, cum a zburăscu, cum îl lua proachi pe omul de lângă ei, că nu toți fie mânăturlie, să nu-și arătă unde alantul, să bă buni, tu ți-a dară, zici nica onoare, să nu le adară lucrurile cum ți sibă. Dacă ți-aș de un lucru, l-o aduci tu dipisită, și cum să nu ți hibașine de ți-a dar. De apoi alte prăxi diniți, noi nu le ziceam, în viață, du-te, ia note de ațeale, nu frumoașiții. Că ți zicem, noi ambițăm fără să ne zică părinții, în viață, feată, du-te, fără să ne vizui alți părinți care nu feațără ahâtă școală sau știu, sculii, au sculii psână. A mai presează ficiuriții, voi să ne aibă nota ți voi, ca nu are, nu le zicem, nici nu ne dezamăgirea și ți ne, cum zice pe armânești, ori nu-i tehnești. Tot na fură pe ambițare. Fură pe ambițare, fură ziră cu soții, vineră acasă, tuara ți ziceau, acasă când vineau, mama soacră mea liștea tuti, de când vineam seli, îmi ziceam de asta, ea azi vine Cristi cu 3 ficiuriți. S-a alinară, s-a jucară, depusiră, sdusiră, și luară de ațea. Mi le-a spunea tuti. Tora la spunea că lor. Tora anii din coațe. Deci voi nu știți. De-aia vrea mama aia. Să nu avem noi chei. Ei nu aveau clei dinainte de ei intrau pe intrarea era Maia cu Paplu de vedea când intrau. Și nica un lucru, tora îmi l aduc aminte, tora încoație, una de surările al Stelică, Stelică sunt 7 și ținții surări și 2 frați, și una de surări zice, voi vă aduceți aminte că tati le zicea al Cristi și cu al George Pilisteri al pap? Timușal, și ajuns să joacă după aia Pilisteri. Ajuns să joacă, zice, ofi, duchiți-vă, tati, a bucură duchiare. Da, multă mirache aveau și taifatul care intrai, tu, te cumnatele, sucrimea, te cântic, te joc, te lucri bune, te armonia, și cum zic, te echilibru, nu unul înclo, alantul manclo. Nu, du-ți ca unul. Eu hârsit. Este mușat, anda crește tu, nu taifă, mșată-și bună și anda, de apoi cazi și tu în altă taifă, tu altă geacă, idea cu tinii, cu dureare și cu achicăsere. Dai prăxi a ciorilor, a ficiurisilor, să le dai prăxi. Ei ți ved la noi, vizură, nu te-a mei ficiori, zic, ți ved, ficiuriții toți, ți ved în casă, ei n-ai mai disimasi lucru. Ți abdu în casă, este n-ai mai disimasi. Ei ved că noi azburăm, că noi le adrăm lucrurile fără să te încaci, fără... Nu are fără să te încaci aici, nu hibă... Nu pe mutata. Pe mutata un colantul. Așa ved, așa va să ducă și imanite. Mă ved, doar și psihologia ești să-ți ieșiră multe lucruri bune în viață. Ama va ca fi untul casa lui să-și chibă și neamă psiholog. Nu știu, și nici să nu-i porțez, dar așa ca și voi mine, că eu știu muma și eu știu pentru. Nu. Să l lași să aibă în cheamă, că și ei toți au personalitatea lor. Deci află calea în cheamă. După cum îl găsești ca maghini, ți vor să dea rătubană. Nastasia,
ne spusești di cântiti di CD, azi care ați vă te ascultă, eu poate să dar restul lucru, eu poate să le află cântisle. Cântisele mele tutte sunt alinate pe YouTube de George Jiru, fiorul meu. Care asta îngrăpsim acolo Anastasia Costara, va să aflăm cântisle. Mama mea de feată, Yeah. sunt toate acolo, toate ți fură pe CD alante, nu știu, masle mai aflu văroară și cu Dumnezeu înainte să treacă și anul ale mama mea, că o chirui de curând multă zori în mine, că o chirui, nu avem ce să adrăm, va să mutrim și înainte, nu avem ce să adrăm. Streacă anul, zici că poate să-mi ajută Dumnezeu, voinica, am mirache să mai ascult ceva tu mic de ani. Noi avem mirachi, să ascultăm nali cântiții cântate de tine. Da, Dacă tricoara onia, ajunsim și câte bitisită. Tu bitisită, noi avem ațeali întrebări ca de daima, lișoare. Să spui zbor armănescu țarihari. Eu zic zborul uidie. Uidie. Țimușat. Uidie. Uidiseari, uidisit. Mi se pare un zbor mult umșat. Așa este. Mușat. Uiti și piringa zborul care țarihari, măcari, masai vără, măcare armânească țarihari. Măcările armânești tute, narisesc și pe mine. Atunci să nu te întrebăm care țarisești, care măcare armânească o adar tine mai mult. Adar de toate măcările, tindu-și peturi, adar piti mult bune, doar este de piti, o luai de la mama mea, era tucoară, iași cu vițina cu care își dățeau câți surări, două, le adrau nescânti piti și tu iamă de oară. Așiți și eu, pitile mi-arisești să le adar multul, așiți una măcare armânească care eu nu am zic vărădiaș, nu știu mă știți, am măcat 1 oară sau 2 ori tubana mea când eram mică în hoară. Câmbăcuchi, avzăt de câmbăcuchi? Eu avzăi. Și am și măcat, am nu multe ori, da, ori poate. Așa și mine. Mi-o aduc de aminte și zic eu că e una măcare bună, ama nu știu tura de la care să mai întreb eu tetile, zici, tu zic că le întreb tetile din hoară. Da, mea are adrata și că vă întreb să-i spună sigur acum adra. Băgaș praș, era tot ca un turlie de pită, era cu praș și cu farină de misur. Farină de misur, nu știu, Tora, tu zic că să întreb când un neg în hoară, că nica mai trițem prin hoară și am tete, acolo am viținile multul. Întreabă știne în hoară, am întreb și o dada mea, la zidenții, Ana drămână cum adare mult, cum adare lantul. Să spui, știu că este zori, să stic cântic, tare, hari, ai vără care îl duchești așa mai aproape de tine? Cântec de cam aproape. Care zic eu? Azi cântecul, nu, cântecele tutea noastre sunt umșate. Ca fi cântec, are o esență, are un mesaj, are zății lucruri, deci ațeali pe nunță, de a începe nunta, de la luați scântă, de la arăți. De a scoți doarele cum s-a scutea, că tora nu s-a scot, dar adică eu le țin minte de când eram mică, cum ascuteau doarele și cum începeau de cântau, ținea scuse și male doarele și plângeau tătea în bărligaș doarele și le mutreau soia, viținele în hoară. Ți zic, va las cu ghine brus părință, ghine vini și înveastă nouă. Mi-arisescu le-am tu, nu pot zic că ațelul voi mai mult o lantu mă psân. Am aducem că ți-au hari multul când desli de arăți. De maxuz de arățile din umptă. De arăți și de vrearea, este narisesc. Un cântec ți-l cântai eu în veastă nouă, că atunci anică în veastele nouă le băgau scântă lunea. Le băgau scântă, așa este. Și mine mi-arisește mult cântecul Isu, al lui Nini, al Constantin Stere, mi-arisește. El cântai mult. Și ziceam că mi reprezintă, știți, și Nini are multe cântiți mișate. Beata armână,
cânti cum și actora, când veneam în București, Cristian nostru are 3 armoniți în casă, își lua cânti instrumente. Mai avem un cheamă și unul dă de casa lui va să aibă Mas eu mais teatări. și are mirachi și s-a învățat de cântă și tora nu pot mine, că eu deja linică. Am luat cărliglu și cu tâmbare, al cântă el și din șac, distimeli închindisi. Nici nu știu, ți cânte că zic eu că unii astea mă aristesc cu toate. Le-am tăsut. Ne hărțim că ne spusești că mai multi, sunt tutti sunt buni și mșati. Cum zăsina prăchen de bitisit, care stai vă zbor așiți de anclidearia mobetia noastră. De ori la toți mutritorii noștri să aibă multă sănătate, să aibă bană lungă, cu vreare, cu duchiare armânească, și sână desli, și sână limba, și sână... Toți avem tot trastul la nostru de cultură, de la păpâni și străpăpâni, să nu le chirem. Este mărtie să ne chirem. Altul văr nu le țină, nu le scoată tu mic de ani alță. Ama noi avem tot... Borgia este, avem borgia. Borgia, e borgia ta să ne le ținem noi, că altul văr nu le țină. Zbânează ghine tu tăifurile lor, să aibă tăifuri procupsite, să hârsească de tot ți-au de-a învârliga de ei. Perioasă Anastasia, perioasă ti este zboară mșati de bitisita moabeti și noi îți urăm tutti bunili și te vedem să cârtinisită a doi ifciori. Că s-a prochioara. Care stau mult, așa se băsteau de Dumnezeu și ația mașghini Florentina și la toată parea armâna mea media. Hărioasă și nica unoară Haristotitus și durătora seara cu noi și vă ne vedem alante joi cu altă oaspi, vă vedem care va sibă, seară șata tuturor. Ți sănătoși, seară bună!